Mai când eu am spus că femeia gospodină e ca o lumină, n-ați vrut să mă înțelegeți. Mașina merge tu-tu-tu-tu-tu-tu și uite eu ce fac. Uite eu ce fac, mamă ligă. Uite eu ce fac, pot să nu mă frigă. Uite eu ce fac, mamă lingă. Uite eu ce fac, să nu mă frigă. Bă, da, mamă ligă, am plecat toți. Acum sofisticați, vai, dragă, semințe, pâine, toate culorile, împletită, în 3, în 6, în 8. De aici am plecat, asta ne-a făcut mari. Când eram mici, ne făcea mama mămăligă. Mâncam și cu corcodușe mămăligă. Era lumea mai amărâtă. Noi n-am fost așa de săraci, dar eram, mâncam carne numai sâmbăta și duminica. Dintr-un pui făcea mama 4 feluri de mâncare sau dintr-o găină. Acum, hei, ne-am domnit, ia uite, avem hote. Poți și o să dau drumul la ea. Dar mie că vă deranjează la urechi, uite, pac, am și lumină. La fel, ne deranjează la ochi. Dar acum fac mămăligă. Am făcut ciulama de ciuperci. Am pus lapte de asta de migdale. Că mai aveam o săptămână și ceva de mâncat. Bine. De post. Slavă lui Dumnezeu, da. Copiii mei când vă mămăligă, doamne. Dar nu contează câte le văd astăzi, vai, dragă. Astăzi mămăligă cu brânză, cu smântână, cu unt. Este o delicatesă. Înainte făceam așa cât un rotocol de luam în mână și ieșeam afară. Și o mâncam și rece. Mâncam rece cu lapte. Acum ne-am boierit. Asta e. Ce să facem? Ne-am boierit. Dumnezeu să ne ajute să ne țină sănătos, că e mâncare sănătoasă. Mai bine așa decât toată ziua. Tot ce e bun și gustos face și rău. Cade pe invers la ficat. Cade. Asta e. Greutățile vieții. Da? Asta zic, femeia gospodină este ca o lumină. În pat este bubulină, femeia gospodină, în pat este bubulină. Pe stradă este o doamnă și în bucătărie este ca la ea acasă. Da, bun, acum nu v-am arătat toată bucătăria. E frumoasă. O să vă arăt eu într-o zi, stai să fac curat în ea acum de Paște. Că asta o las ultima, ca să gătim, să facem. Dar sunt și bucătărie unde nu se intră, da? Fata mea mi-a spus, eu când o să mă mărit, o să-mi fac o bucătărie superbă în care nu intru, decât să-mi beau cafeaua. Bine, fa, bravo, să-ți iei tu un milionar, să-ți bei cafeaua tu în bucătăria ta, fără